Salutare lume! Azi vom face iar o casă, ceva ce vom face. What the fuck lag. Gata, și-a revenit. Așa, ori vom merge la lemn. Stai că mi-a nebunit iar câinile, scuzați. Morții măți și... Așa, am rezolvat puțin problema. Sunt cam retardați. Am zis că o să rezolv. Dar nu am zis când. Așa, dacă observați, mi-am actualizat mobizenul. Și... e mai șmecher. După cum vedeți, este ora... 7. What the fuck? Așteptați puțin să urc aici pe unde joc eu, pe canapea. Așa. Și o să spargem câteva lemn. Deci câinii ăștia sunt fucking retardați. Deci câinele vecinul, avem un câine mare și nu știu ce dracu vine la noi în curte. Îl trăvesc eu pe ăla, muha! Îl trăvesc. Așa, și lăsăm câini deoparte azi. Chiar nu știu ce vom face, o să ne facem... o altă casă. Nu. Sau cred că da. Deci un fucking idiot aici pe stradă, chiar acum a trecut. Și la noi aici avem un drum mai pietruit, dar avea mai mult de 80. Deci fucking, cum treci tu mai mult de 80 pe un drum pietruit? Deci fucking retard. Hop, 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 pac. 1, 2, 3, 4, 5. Mergem după lemn, mergem după lemn, mergem după lemn. Parcă așa merge treaba mai repede. Era timpul să ne facem un topor, că era... părea... jeguscu. Deci... sâmbătă aceasta, nu asta care a trecut, cealaltă, o să deschidem o serie de multiplayer sâmbătă și duminica. Sau ori numai sâmbătă, vedem când are timp, o să stabilim. Așa. O să ne distrăm, că avem niște prieteni retardați, foarte nebuni, foarte bătăuși în Minecraft pe aici. N-aveți treabă. Așa. Nu aveți treabă cu ei, se bate când vreți, la ce oră vreți. Chiar care s-au abonat și au văzut că am pus un videoclip cu ei, am reușit să pun unul și l-am pus fără să mă uit la el. Și când m-am uitat la el, nu știu, nu mi-a plăcut ceva de la el și nu mai. Eram nervos, juram pe acolo și eu. Și că ăia se înjurau ca retardați. Na. Așa. Bine că avem acum pat. Asta e bine. Acasă. Așa. Un safir. Așa. Opa. Ei, lăsați. Mergem noi să ne punem aici frumos, elegant, cât de cât. Așa. What the fuck? Și n-avem și noi un chest aici. Gata, ne-am făcut și noi un chest. Și chiar nu... Ia uite-mă în casă la mine. Și nu mă înduri să pun o torță pe aici.
Gata, asta e altă viață. 1, 2, 3, 4, 5. După... Da? Și am așezat cât de cât aici. Dacă vedeți, așa se vede mai bine. Trâna cu apele o să le punem ceva de gen așa. Și uneltele așa. Bețele tot cam așa. Mergem partea asta mai bine? Sau în partea asta mai sus? Stați puțin. De ce fac? De ce în partea asta merge mai greu taciul? În partea asta tot la fel? De aici începe puțin mai greu. Mă rog. Așa, după ce punem un crafting table. Așa, lână. Știe bățuri. A, nu, de la mine pe ăla. Pomișori. Nu, ăștia de băgăm la foc. Așa. Ăla îl ținem. Torțele le ținem, ușile le punem. Astea le punem. Asta îl ținem și îl spargem, cum am venit să facem. Adică nu, pune-l aici, la păstrare. Așa. Avem și 3 sticle cu apă. 3 bucăți. Nu. Sunt bun la ceva. Ce mișori. Cum să înculcăm? Poate așa e mai bine. Așa. Și să așteptăm să se face carne. Sau avem cu noi aici, că nu putem să știm când... What the fuck? Și nu mai pot să punem nimic la fiert. Măcar se ducă ăla. Se ducă focul. Nu se ducă puma. Așa. Și cam atâta. Da, mi s-a părut că și în celălalt video tot mai încet așa am vorbit și chiar nu m-am auzit și nu mi-a plăcut. Și așa că acum o să vorbim puțin mai tare. Că așa e mai bine. Și după cum vedeți, acea eroare cu mine chest-ul, care nu știu cum dracu a apărut acolo. Opa. Fuck. Nu am unde spun asta. Prea mare în pui mei. Așa aruncăm piatra asta, că n-avem ce să facem cu ea. Și nici asta. Ne aruncăm puțin în apă. Nu? Ce am făcut, nu am făcut bine. Coporul o punem aici așa. Să facem așa. Nu de asta. Aruncăm tot ce ne trebuie aici de la încă. Și o să avem mereu ăsta aici ca să... Și acum chiar dacă ne mai ducem să facem o baie pe aici, nu mai este. Spargem un pic și chiar nu știu ce să mai fac. Adică știu, dar ce vreau eu să fac pe aici nu-i... să mă scoate să răcit. Chiar nu-i baie mult pe care îl vreau eu, dar... Hai să închidem episodul. 3. Așa, sper că merg puțin pe nisip. Nu merg. Punem și noi două așa.
Așa. Nu o să închidem episodul. M-am gândit la ceva mișto. Dăm nisipul. Nu, așa ne ajunge un boss, mi se pare. Un boss, nu, 2 te trebuia. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cred că eu am luat așa la numerală. Ne facem și noi aici o mică grădină. Da, și ne întoarcem până să săpăm de aici, după cum vedeți de aici, până cam pe aici. Aici. Și ne-am întors, am săpat-o. Deci mai bine lăsam video-ul pornit, că nu știu. Nici măcar nu mi-a luat chiar așa de mult. Și acum e frică să... Da. Fix de ceea ce mi era frică. Fix de ceea ce mi era frică. Să punem pământul înapoi. Și o să punem și noi așa. Merge, că mai bine mai facem 2 hăuri, da, hai. Mai avem de sens? Ce fucking... Oh. Uite, mai avem semințe. Până nu umplu acea grădiniță cu semințe, o să închid videoclip. Și mai bine aș pune pauză, că o să-mi ia ceva. Și papa. Am mai strâns încă 7 semințe. LOL. Și o să le plantăm. Pardon. Da, perfect. Așa. Și până data viitoare. Eu am fost Pepe. Și o să scoatem videoclipul 4. Da, și să nu vă mai reține vorbă. Până data viitoare. Eu am fost Pepe și... Pa, pa, pa.